Bună ziua! Astăzi pregătim o plăcintă cu mac. Avem nevoie de 20 de grame de drojdie cu 3 linguri de zahăr pe care le lichefiem. După ce s-a muiat zahărul cu drojdia, punem 200 ml apă caldă cu 200 ml de lapte. Mai avem nevoie de 2 ouă. În aluat punem numai albușul și gălbenușul îl păstrăm pentru uns, plăcinta la urmă. Gălbenușul dăm deoparte. Și mai avem nevoie de aproximativ 700 de grame de făină, 50 de ml de ulei și o linguriță de sare. Formăm un aluat potrivit, nici moale, nici tare. Am pus toată făina, 700 de grame. Acum vedem dacă mai cere aluatul. Mai punem puțin la 2 linguri. Am mai adus 2 linguri de făină și acum frământăm cu mâna. Punem toată făina și cele 2 linguri, deci am avut 700 de grame plus 2 linguri deocamdată. O punem treptat să nu facem aluatul prea gros. Contează mult cât de uscată este făina. Și acum, la urmă de tot, mai punem 2 linguri de ulei să putem frământa. Scoatem aluatul pe masă, să-l frământăm bine, cam 10 minute. Așa lăsăm aluatul, frământăm cu cele 2 linguri de ulei de la urmă pe care le-am păstrat. Frământăm cum putem, îl trântim, îl frământăm 10 minute. Așa lăsăm aluatul mai molicel, îl lăsăm la dospit o oră. Îl acoperim cu o folie. Aluatul a dospit. Acum pregătim crema, umplutura. Avem nevoie de 400 de grame de mac măcinat, peste care pun 2 plicuri de zahăr vanilat și zahăr pudră după gust. 2-3 linguri. Puteți pune și mai mult dacă vă place mai dulce și 50 de grame de unt topit cu 2 linguri de ulei. Amestecăm totul și avem umplutura gata. Macul măcinat se găsește în comerț, în supermarket. Dacă găsim mac nemăcinat, trebuie să-l dăm prin robot, să-l măcinăm noi. Amestecăm bine. Acum pregătim aluatul. Mai avem nevoie de puțin ulei pe masă, o lingură, 2. Și scoatem aluatul. Îl adunăm puțin și îl împărțim în 6. Modelăm 6 biluțe
apoi cu prima. Începem cu prima pe care am modelat-o. Pe o foaie de copt. Începem și întindem. Întindem o foaie mare cu diametru de 40, cam cât foaia de copt. Cu mâinile se lucrează foarte bine. Vom avea o plăcintă în straturi, cu mult mac între straturi, foarte bună pentru iubitorii de mac. Acum punem mac, o dăm deoparte și o modelăm pe următoarea. La fel o întindem. Mai folosim puțin ulei dacă se lipește și așa le facem pe toate. O întindem cât mai mult și o punem peste. Și iarăși apăsăm. Acum punem din nou mac. Și venim cu următoarea foaie, o facem tot în acest mod. O dăm deoparte și o lucrăm pe următoarea. Facem așa cu toate, punem mac, foaie, până terminăm. Am ajuns la ultima foaie, le-am întins pe toate. Între timp am pus și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade. Am pregătit și tava în care le vom coace cu o hârtie de copt. Acum vom tăia șuvițe de 2 degete grosime. Așa. Și aceste șuvițe le întindem cât mai mult. Le dăm în două. Și apoi le răsucim. Le așezăm în tavă. Și așa le facem pe toate. Le mai așezăm puțin și apoi le lăsăm din nou la dospit, o jumătate de oră, 20 de minute, 30, în funcție de cum cresc. Le acoperim și le lăsăm la dospit. După ce au dospit și la tavă, le dăm cu cele 2 gălbenușuri în care am pus și o lingură de ulei. Voi pune și o lingură de lapte. Le dăm așa pe fiecare plăcintă. Apoi punem și puțin zahăr granulat pentru decor. Și le băgăm la 180 de grade să se coacă 30 de minute. În funcție de cuptorul fiecăruia, când s-au rumenit, sunt gata. La cuptor. S-a copt plăcinta cu mac, așa arată. Când s-a rumenit așa deasupra, este gata. Nu o lăsăm foarte mult să nu se ardă. O lăsăm să se răcească și apoi o porționăm. S-a răcit plăcinta cu mac. Așa arată. Este foarte, foarte bună. A crescut frumos. Este ca un cozonac care se ia pale, dar care se face mult, mult mai ușor. Ați văzut cât de ușor se face? Și este foarte bună pentru cine agrează macul, pentru persoanele care mănâncă mac. Este o plăcintă super. Încercați această rețetă, se face foarte ușor. Poftă bună!